La nici 200 de kilometri de Chișinău, uite, găsește o astfel de bijuterie care merită vizitată. Vă îndemn și pe voi, prieteni, să treceți pe aici, să vă opriți chiar cu familiile și să vedeți ce înseamnă o moară, să vedeți ce înseamnă istoria noastră. Suntem în drum spre destinație. Nu vă spun deocamdată unde vom poposi, dar am nevoie de un ingredient special pentru rețeta de astăzi și am două căi pentru a-l obține. Unul ilegal, dar mai e și unul legal care totodată susține producătorul local. Mai e și a treia variantă. Am găsit două gutui pe jos. Și de partea asta altă înseamnă că s-a nimănui sau le ia cine poate. Wow! Ustroieș moldovinesc. Asta e bine. Știți cum strigau înainte când vineau ției, dar și acum de fapt, ției datile la contor. Stăpânii! Hai să intrăm. Bună ziua! Tare mi-o dau din ochi gutăile astea din caldare de acolo. Dar cât e caldarea? 50 de lei. 50 de lei? Tătă caldarea, chiar acum. Uite așa, prietene, cu 50 de lei poți să cumpere o caldare cu gutui din care să faci dulceață sau alte delicii. Dai-ți în ampajalul ăsta caldarea asta cu gutui. Țineți? Dar hai, nu sprag, că nu-i... Cisnoc, pacium? 35 lei. Și-o culioci? Kilogram. Kilogram? A tam kilogram, da? Da. Și azi посмотрим. Это фотографируют нас, как мы продаем наши, что мы вырастили. Fără rest, un kilogram de usturoi și căldarea și aia cu gutui. Ne-am înțeles? Da. Sănătate. Tătuca meu era tare poftișos. Dar lumea zice că eu seamăn cu dânsul. Și mă ating că au dreptate, pentru că tare mi-a atras atenția și tare mă atrag. Mierele este din copacul la femeia asta care îi spală rufile, nu știu ce face acolo. Vreau să șer un măr, să văd, dar să-și fac o pomană sau nu? Bună ziua! Bună ziua! Doamnă! Ce zău? Îmi cer scuze că vă deranjez, e cază-i duminic. Fășeți-vă, vă rog, o pomană și dați-mi vreo două miere din copacul și ala cât are ne-au făcut din ochi. E? Serios! Gata, nu e râs mult. Noi ne ducem la Cucurești, ne ducem. Să filmăm ceva acolo și pe drum cât ajungem, Vlad. Eu și-o filmat am o mierilor. Da. Mergând spre destinație, încercăm să observăm, să depistăm locuri deosebite, locuri cu istorie și iată că suntem în Cucureștii de Sus, aici la o moară care are peste 100 de ani, construită în 1906. De-a lungul timpului s-au schimbat doar motoarele, dar energia a rămas aceeași. Iar mirosul, într-adevăr, este de nedescris. Grâu, porumb, toate transformate în făină sau hrană pentru păsări. Oamenii continuă să vină aici și să se alimenteze cu făină. A construit o boier în sat, Bogdan Vasile. Și în 1906, iată, tot lemnul, tot, uite ce mecanismele de pe anul 64, 54. Și amul funcționează. Hai să bem cu ciobiere. Unde îți bezi ciobiere? Proaspăt de la fabrica dus, da? De la moara lor. Păi, da, serios. La moara, dar trebuie...
niciodată n-ai deschis așa sticlele? Nu mă cu ochi. Eu am 61, dar de mult știu de lucrul ăsta. O, și așa tot. Mulțumesc. Mulțumesc, sănătate și ploaie. Noi vă mulțumim din suflet. Vă dorim sănătate. Plăcere, să fiți sănătoși și drum bun și dumneavoastră. Loc demn de vizitat este biserica fără acoperiș din satul Cuhureștii de Jos. Aici, prieteni, e un tablou pe care greu îl exprim prin cuvinte, o biserică fără acoperiș, aceste ziduri, acești pereți vechi, clădiți acum mulți, mulți ani în urmă, încă stau dârzi pe poziție și impresionează prin imensitatea lor. Iată, ne ajung și la destinație. Am decis să ne îndepărtăm cu prietenii un pic de capitală și, după cum vedeți, suntem între două maluri. Doamnelor și domnilor, Ucraina în spatele meu. La prima vedere, te uiți la această fâșie de pământ și îți dai seama că oamenii continuă să trăiască cu treburile lor pe lângă casă. Mașinile circulă, de parcă nici nu s-ar întâmpla nimic la câteva zeci de kilometri de acest sat, de exemplu. Noi astăzi am decis să gătim aici mușchiuleți de porc la tigaie. Vom aromatiza totul cu salvie. Iată-o aici, am târât-o de acasă, prieteni. Una din plantele mele preferate, iar alături de carne, vă asigur, obțineți un gust pe care nu l-ați mai întâlnit. Saltimbocca alla romana s-ar numi rețeta de astăzi, doar că am înlocuit mușchiulețul de vițel cu cel de porc. Deci, prieteni, puteți să luați mușchiulețul și să-l tăiați direct rondele, medalioane, și fiindcă noi suntem toți carnivori aici, am luat doi mușchiuleți și trebuie cumva să-i mulțumesc și lui Pașa Schinui cu focul ăsta și îndătăt fum în ochi și lui Vlad, care încearcă și el să prindă niște imagini mai frumoase. Așa, carnea este tăiată. O putem prăji ca atare, așa, sau o putem bate un pic cu o tigaie. De ce, o să am nevoie și de hârtia pentru copt, dacă poți un să-mi dai. Așa, mulțumesc. Vom acoperi carnea. Iată așa, prieteni, se face. Luăm o tigaie și lovim. Voilà, prieteni, iată-le. Aceste bătute le punem toate deoparte. Prea mult carne am luat. Nu ți-e mi-a schios o mână. Carnea este bine bătută, acum condimentăm. Ca de obicei, condimentele clasice, piper și sare, dar și frunzulițele de salvie. Exact după tradiția noastră de fiecare dată, vă spun, piperul proaspăt măcinat, sarea grunjoasă proaspăt măcinată. Doar astea sunt ingredientele preferate de orice bucată de carne, fie de porc, fie de vită sau de pui. Iată și sarea noastră. Priviți, prieteni, mirosiți. Simțiți? O, da. Acum începem să o condimentăm. Punem una peste alta așa, astfel
O marinăm ușor. Da, la focul care arde te poți uita la nesfârșit. Dar foamea e foame. De aceea cărnița noastră, după ce a fost condimentată cu piper și sare, vom adăuga frunzulițe de salvie. Ce vom face? Vom face niște rulade mici pe care le vom frige în tigaie. Vom pune câte două frunzulițe pe fiecare felie de carne, după care o rulăm ușor. Vom prinde ruladele cu niște scobitori sau, dacă aveți ață alimentară, e și mai bine. Rozmarin în loc de salvie? Eu n-aș pune rozmarin în loc de salvie, pentru că salvia totuși are o textură mai fină. Apropo, italienii o prăjesc în unt și o mănâncă așa ca atare. Se zice că are un gust extraordinar. O să facem și noi această rețetă în una din ediții. Puteți înlocui mușchiulețul de porc cu cotletul. Dacă nu găsiți mușchiuleț, dar totuși vă îndemn să optați pentru mușchiuleț, pentru că anume această parte pentru că anume această parte este cea mai moale, iar noi vrem o carne suculentă, o carne care se rugumă ușor. Noi la vârsta noastră, așa e, Vlad. Rulăm ultima bucată de carne și aceste minunate rulade pot fi prăjite deja, așa cu mare grijă, perfect. Iată-le. Ok, tigaia, una mai mare. Încingem bine ulei de măsline, dar înainte de a prăji ruladele, propun să le dăm prin făină. Ah, boda prosti de această făină din Cucureștii de sus. Fiți sănătoși și drum bun și dumneavoastră. Să-i dea Dumnezeu sănătate morarului. Facem loc și pentru ultima? Mușchiulețul de porc e atât de fraged încât lui nu-i trebuiește mult timp pentru a fi gătit, atât cât se rumenește. Vă asigur, interiorul, miezul va fi fraged și suculent. Am adăugat în acest mix de sare și piper câteva frunzulițe de salvie. După ce am mărunțit totul bine, obținem această sare aromatizată cu care vom săra acum medalioanele. Perfect! Începem să le învârtim, să vedem. Iată și culoarea! Da! Asta e! Mă ajută și vântul, încinge bine tigaia, iar noi vrem culoare aurie. Da! Asta da friptură! Rumenim totul bine, după care vom scoate totul și vom pune deoparte într-o farfurie, pentru că urmează și garnitura noastră. Clar! E o bere la bucătare, trebuie să cerșesc de la tine. Pace și sănătate! Priviți cum sar în tigaie! Priviți cât de jucăușe sunt aceste rulade! Mușchiuleț condimentat bine și neapărat salvie în interior! Ați văzut? Am prins ruladele cu niște ace de bambus și le-am dat șoc temperatură! Deja observăm și sucul de carne care se amestecă cu uleiul de măsline. Usturoiul de la... Cum se numește satul? Prodănești. Usturoi de Prodănești, măi! Eu zic să adăugăm usturoiul în tigaie, întreg așa. Iată, dacă treceți pe la Prodănești, ați văzut-o pe doamna și vă puteți face provizii pentru sezonul rece. Ia priviți ce am aici. Brânză de oi. Am spus în una din ediții. E produsul alimentar
care ne reprezintă. Încă un pic și trecem la garnitură. Da, ai dreptate, garnitura de astăzi este gutuia noastră, cea de toate zile, iarăși de la Prodănești. Restul la păsări și căprioare. Curățim cutuia așa, lăsăm doar partea moale. Puteți să tăiați gutuia triunghi sau cubulețe mari. Cărnița, am zicem de deștire că trebuie scoasă deja. E culoarea perfectă. Atrageți atenția. Crusta asta. Hai, ia priviți. Aoleu. Punem tigaia înapoi pe foc. Adăugăm gutuia. Și desigur, boda proste de merile este atât de frumoasă, doamnă misterioasă. E cărnița, vine să o mănânc, da. No, da, acest miros de gutui fript în tigaia, fără unt, fără ulei, fără nimic. Doar vrem această suprafață, această coajă aurie. După ce observăm că bucățile deja au prins cojița asta, adăugăm un pic de zahăr, așa, și desigur, un pic de paprika dulce pentru a colora un pic aceste bucăți suculente de produs autohton moldovenesc. Și va urma punctul culminant. Vom adăuga un pic de bere pentru sos. Da, italienii ar adăuga vin alb, dar noi adăugăm bere pentru că suntem între prieteni aici și pentru că e timpul să ne hidratăm. Damn. Încercați, prieteni, să gătiți fiind într-o stare de spirit așa mai pozitivă și din când în când să sorbiți câte un gât de bere proaspătă Chișinău. Toate produsele folosite astăzi sunt made in Moldova. A venit timpul să adăugăm un pic de bere. Doar un pic. O, Doamne, ce miros! Doamne, ce aromă! Asta nu-i miros! Asta nici nu-i aromă, asta e parfum adevărat! Dar ce-ar fi dacă am adăuga încă niște usturoi? Și ce-ar fi dacă am mai adăuga un pic de sare și piper? Da, prieteni, e timpul să adăugăm și ruladele, astfel facem două niveluri. Fundamentul, baza, din mere și pere, după care vine și cărnița. Totul se aburește, se năbușă acolo în tigaie. Oh, priviți aici, prieteni, cum arată această garnitură la lumina focului. Dar n-am mai gătit noaptea de mult timp, dar vreau să vă spun că e un pic diferit. E totul mult mai sălbatic, mult mai wild. Acum adăugăm cărnița să o îmbogățim cu aromă de gutui, mere, usturoi și bere. Fârleața, vântul și aroma ne anunță că e timpul să aranjăm în farfurie. Această rețetă o poți prepara și tu acasă sau la foc, neapărat cu prietenii, pentru că toți vor înfuleca și vor savura aceste rulade. Mâncarea asta va fi mult mai gustoasă dacă adăugați și câteva bucăți de brânză de oi moldovenească. Cine a fost cel mai harnic? Domnul Ion? Po? Da. Prieteni, astăzi am gătit o rețetă simplă. Rulade aromatizate cu salvie. Rulade de purcel, mușchiuleți de purcel. Totul scăldat în bere și o garnitură de mere și gutui. O rețetă simplă pe care te îndemn să o prepari acasă. Eu vă mulțumesc pentru atenție și încă o dată vă reamintesc. Mâncați sănătos, dar în primul rând gustos și neapărat cu o bere rece. Și vă mai reamintesc, de fiecare dată după ce gătiți la natură, lăsați locul curat. Asigurați-vă că
focul e bine stins. Chiar dacă suntem în sezonul rece, trebuie să evităm orice risc de incendiu. Poftă bună! Hai la mâncare, că nu mai pot! You need me.